Ei, salutare tuturor și bine am regăsit, fraților, la un episod. Astăzi vă voi arăta un tutorial cum să îți faci /loghezi la un cont de Roblox. Deci prima oară vă voi arăta cum să vă logați. Prima oară eu am numele aici pus, să-l șterg, gen dacă aveți un cont. Scrieți numele, apoi scrieți parola și dați login. Nu sigur dacă am pus parola perfectă, pentru că eu am pus aceeași parolă, dar nu știu. Și acum m-am logat la acest cont. Uitați-vă, sunt conectat. Ok, și acum voi arăta cum să vă faceți. Dați la Sing Up, scrieți data nașterii, puneți un nume, am pus un nume și scrieți parola. Trebuie să aibă minim 8 cifre. Eu scriu. Ok, și dați ce sunteți, femeie sau așa, și dați aici Sing Up. Acum se creează. Acum vă va cere o verificație, să vadă dacă ești persoană normală. Trebuie să rotiți să fie corect. Trebuie să faceți cât se poate de rapid, pentru că dacă nu, nu va funcționa. Și acum se registrează și bum, contul este creat. Deci cam atât ar fi și cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Noi ne vedem data viitoare. La revedere! Pa, pa!